Bună, dragii mei! Bine ați venit la previziunile pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Fecioară. În prima parte voi vorbi despre tranzitele astrologice din această lună și apoi voi vedea ce ne spune energia prin cărțile de oracol, prin cele de tarot, dar și prin talismane. Vă doresc tuturor o lună minunată și vizionare plăcută. Pentru voi această lună este una care lucrează în două straturi simultan. Unul vizibil pe suprafața identității voastre și unul profund, în subteranul vieții tale interioare. Și ambele cer atenție. Venus își va începe tranzitul prin Fecioară, ea guvernează banii și relațiile, chiar pe ascendentul tău, pe casa întâi. Casa întâi este casa identității, a corpului, a felului în care intri în lume. Venus pe ascendent aduce o perioadă în care ești mai atractiv, mai rafinat, mai prezent în relațiile cu ceilalți. Este o grație naturală în felul în care te exprimi acum, o dorință de ordine și de frumusețe în tot ceea ce atingi. Te simți mai tu, ca de obicei. La începutul acestei luni, pe 7 iulie, Neptun intră în perioada de retrogradare în Berbec, pe casa a 8-a. Această casă este casa intimității profunde, a resurselor comune, a transformărilor existențiale, a tot ceea ce împarți cu celălalt la nivel profund. Neptun acolo dizolvă granițele dintre tine și celălalt, în zona cea mai vulnerabilă. Când devine retrograd, procesul se întoarce spre interior și ești invitat să clarifici ce anume din intimitatea ta este real și ce este iluzie, ce relație profundă este hrănitoare, benefică și ce te dizolvă fără să îți dai seama. Se pot lămuri niște chestiuni complexe legate de datorii, de credite, de taxe, de impozite. Apoi Venus își începe tranzitul prin Fecioară pe casa întâi, așa cum am discutat, și formează un aspect de quadratură, de tensiune, cu Uranus care este în Gemeni pe casa a 10-a. Casa a 10-a este casa carierei, a reputației, a locului vizibil în această lume, iar această quadratură este o frecare între două energii care nu se înțeleg ușor. Concret, ceva în identitatea ta sau în felul în care te prezinți în lume intră brusc într-un conflict cu o schimbare neașteptată în carieră sau în imaginea ta publică. Poate o revelație despre cum ești perceput profesional te poate surprinde acum. Uranus pe casa a 10-a în Gemeni aduce întotdeauna schimbări electrice în carieră, iar în această perioadă ele ating direct identitatea ta. Indicat ar fi să nu o iei personal, pentru că în tot răul este un bine și poți avea parte chiar de surprize plăcute. Apoi se formează luna nouă în Rac, pe casa a 11-a, unde avem comunitatea, prietenii, grupurile mari de oameni, visurile colective, este casa audienței, este casa rețelelor mari. Luna nouă este întotdeauna un moment de început, de sămânță plantată. Ceva nou pornește în relația ta cu un grup sau cu o comunitate. Poate o prietenie nouă, poate intrarea într-un cerc nou, poate o viziune comună care începe să prindă contur. Și acesta este un moment extrem de bun să te întrebi cu cine vreau să construiesc și ce vis comun vreau să cultiv acum cu ceilalți. Pe 20 și 21 iulie se produce ceva rar și extrem de important în astrologie. Jupiter, care este în Leu, în casa voastră a 12-a, care este casa retragerii, a invizibilului, a proceselor spirituale, formează în aceeași perioadă 3 aspecte majore cu planete lente. Un trigon, adică aspect benefic cu Neptun în casa a 8-a, care a retrogradat în Berbec, o opoziție, aspect de tensiune cu Pluton, care este retrograd în Vărsător în casa a 6-a, și un sextil cu Uranus, care este în Gemeni în casa a 10-a. Jupiter pe casa a 12-a în Leu este un binefăcător care lucrează în tăcere. Expansiunea ta se petrece în adânc, în spirit, în vindecare, în retragere, dar care este una cu sens, fertilă. Aspectul benefic dintre Jupiter și Neptun, care este în casa a 8-a în Berbec, conectează această lucrare interioară, această perioadă, cu o transformare profundă în zona intimității. Ceva se vindecă tăcut în relațiile tale cele mai profunde. Opoziția, aspectul tensionat pe care îl face Jupiter în Leu cu Pluton în Vărsător, care este retrograd în casa a 6-a, arată că această expansiune interioară intră în tensiune cu rutina ta zilnică și cu munca. Ceva din obiceiurile tale, din obișnuințele tale cotidiene sau din locul de muncă cere să fie transformat în profunzime. În stilul tău de viață se cere o schimbare.
Și aspectul benefic dintre Uranus din Gemeni din casa a 10-a și Jupiter aduce o oportunitate neașteptată. În carieră, în statut, care vine tocmai din retragerea și din munca ta interioară, din această perioadă în care poate te simți puțin izolat. Ce construiești acum în tăcere iese la suprafață într-un mod surprinzător. Chiar și pe tine te poate surprinde. Soarele și începe și el tranzitul prin Leu și se alătură lui Jupiter pe casa a 12-a. Această casă a 12-a este o casă care nu ne spune multe, unde lucrurile se întâmplă și nu ne dăm seama, nu suntem conștienți de ele. Este zona retragerii, a invizibilului, dar care acum se luminează. Urmează câteva săptămâni în care ai nevoie de mai multă singurătate ca de obicei, de liniște, în care procesele interioare cer timp, spațiu, în care visele tale capătă o profunzime aparte. Toate aceste evenimente te ajută să te pregătești pentru ceva important. Vestea bună este că Mercur în sfârșit iese din retrogradare în Rac, pe casa a 11-a. A fost retrograd din iunie și a blocat sau a încălcit comunicările în grupuri, conversațiile cu prietenii, viziunile comune. Dar iată că lucrurile încep să se miște din nou, conversațiile amânate cu prietenii pot fi reluate, proiectele de grup capătă claritate, vocea ta în comunitate redevine fluentă și importantă. Pe 26 iulie se produc două lucruri simultan și ambele sunt importante. Și Saturn retrogradează în Berbec, pe casa a 8-a, alături de Neptun. Saturn acolo a construit structuri în zona intimității profunde și a resurselor comune. Saturn spune responsabilitate și maturitate. Când intră în retrogradare, îți cere să revizuiești acele structuri. Ce din ce împarți cu altul este cu adevărat echitabil și solid? Ce limite ai stabilit în relațiile tale profunde? Sunt ele reale? Ești conștient de asta? Este un moment de revizuire a tot ceea ce ține de intimitate, de banii împărțiți cu ceilalți, de resursele comune împărțite cu ceilalți, dar și un moment care te ajută să fii mai responsabil, mai coerent și mai matur. Și tot în această zi, când retrogradează Saturn, nodurile lunare își schimbă axa pentru 1 an și jumătate. Nodul nord intră în Vărsător pe casa ta a 6-a, iar nodul sud părăsește în sfârșit semnul tău și intră în Leu pe casa a 12-a. Nodurile nu sunt planete, sunt două puncte matematice care marchează direcția evolutivă a sufletului, atât individual cât și colectiv. Nodul sud ne arată ce lăsăm în urmă, tiparele vechi pe care le-am epuizat, iar nodul nord arată unde mergem și ce trebuie să construim. Pentru tine, nodul sud pe casa a 12 înseamnă că tiparul vechi al retragerii excesive, al ascunderii în subteran ca mecanism de protecție, de apărare, se încheie. Nu că viața interioară nu contează, pentru tine este chiar esențială, dar nu mai poți trăi doar în invizibil, doar în retragere. Nodul nord pe casa a 6-a îți arată, prin arhetipul Vărsătorului, că direcția în următorii ani este munca concretă, rutina conștientă, serviciul zilnic, sănătatea ca practică, ca stil de viață, prezența în detaliile vieții de zi cu zi. De la etapa de retragere din lume, te îndrepți către a fi pe deplin prezent în viața ta zi cu zi, pas cu pas. Apoi, la sfârșitul lunii, se formează și evenimentul de lună plină, în Vărsător de această dată, pe casa a 6-a, adică acolo unde avem munca zilnică, rutina, sănătatea și serviciul. O culminație în această zonă, ceva legat de munca ta, de un proiect concret sau de sănătatea ta, ajunge la un punct de claritate sau de încheiere. Este de altfel și prima lună plină pe această nouă axă nodală, are în ea energia unui prag, a unui început de capitol în relația ta cu munca și cu prezența în cotidian. Și în aceea zi, Jupiter va face o conjuncție exactă cu Soarele în Leu, pe casa a 12-a. Este una dintre cele mai generoase zile ale anului pentru tot ceea ce ține de vindecare interioară, de spiritualitate, dar și de moment de liniște din care poți căpăta claritate deplină. Dacă există ceva ce vrei să eliberezi sau să închei în planul interior, să te vindeci, această zi are în ea o grație aparte. Ceva se clarifică la locul de muncă. Niște hotărâri importante legate de sănătatea ta pot fi acum luate.
În concluzie, această lună este pentru tine una în care interiorul și exteriorul negociază. Viața te cheamă tot mai mult spre suprafață, spre rutină, spre prezență concretă în cotidian. Aceste două direcții, exterior și interior, sunt ambele necesare și poți câștiga prin echilibrul dintre ele, pentru că acesta este darul dintre lumi. Simți nevoia să te retragi, fă-o, dar ieși și din casă. Nu rămâne izolat de restul lumii. Viața este frumoasă și merită trăită. Să vedem acum ce ne spune și oracolul. Jupiter pe casa a 12-a la voi este acel aliat invizibil de care toată lumea are nevoie. Oh, ce frumos! Fix cartea leului, expansiune și creștere pe zona profesională, la nivel de sănătate și la nivel general spiritual. O viață mai bună. Iarna. Ce chestie, o antiteză. Exact cum am și spus, interior-exterior. O finalitate, reîncărcare și un moment în care poți analiza ce vrei să păstrezi în viața ta și ce vrei să eliberezi. Luna. Avem faze lunare, cicluri și intuiție. Poate în unele cazuri știi că ceva începe, poate în alte cazuri știi că ceva se încheie. Poate acum trebuie să înțelegi cum poți să îți creezi o viață mai bună, mai prosperă prin a-ți respecta corpul. Poate înțelegi că anumite lucruri funcționează în cicluri și nu te mai zbați atunci când nu este momentul. Și o stropitoare, să ceri ajutorul atunci când este nevoie, pentru a nu purta o anumită povară singur sau singură. Și aici este energia din casa a 8-a, unde Saturn și Neptun retrogradează acum în Berbec. Nu face totul singur, nu trebuie să duci singur pe umerii tăi totul. Mai ales din punct de vedere financiar. Să vedem pe zona relațiilor, material și emoțional, ce ne spune energia în această lună. Pe zona de relații, Cavalerul de cupe, 8 de bâte, 2 de spade și soarele. Primul mesaj extrem de important pentru voi este să nu-ți mai fie teamă să spui ce gândești sau să ceri ceea ce vrei sau să spui ceea ce vrei. 2 de spade este o frică de a nu fi blocat, o frică de a nu fi judecat, o frică de a nu fi respins, o frică de a nu fi umilit. Toate acestea sunt niște răni pe care noi le căpătăm în copilărie. Pentru că energia din această lună îți spune în felul următor: cere și ți se va da. Copilul care nu plânge nu primește de mâncare. Ceva de genul acesta. Jupiter a ieșit din rac, acolo unde poate te-a făcut mai temător, acolo unde poate ai fost mai timid o perioadă lungă de timp, iar acum a intrat în casa a 12-a în leu, tocmai pentru a-ți arăta că în mintea ta, în tine stă puterea de a obține lucrurile pe care ți le dorești sau în tine stă puterea de a-ți crea o viață așa cum ți-o dorești. În alte cazuri, este aici o persoană pe zona de relații care se îndepărtează de o anume frică. Frica de a fi respins sau respinsă. Poate tu ești acesta sau aceasta sau poate omul la care te gândești tu acum simte frică. Frică în a te aborda pentru că ori de câte ori vine și îți spune câte ceva, nu este bine. Ceva de genul acesta. Și tu ai acum acest prilej de a vedea în intimitatea mea, sunt oare prea impunător, prea dominant sau nu? Pentru că relația se poate echilibra extrem de bine, prin maturitate, prin responsabilitate, într-o conexiune ca de la suflet la suflet. În alte cazuri este o lună în care partenerul sau partenera ta de viață te sprijină mai mult, este prezentă mai mult sau prezent mai mult ca de obicei în viața voastră. Este o lună în care veți vedea că puteți depăși anumite provocări. Este o lună în care radiați, este o lună cu distracție, cu voie bună, cu mai multă înțelegere, pentru că aveți această oportunitate de a spune stop
Pe aici nu treceți, familia noastră este bine, lăsați deoparte gura lumii, provocările din exterior și vă bucurați de voi înșivă, de copiii voștri dacă aveți, de relația voastră, de iubirea voastră. Iar pentru aceia dintre voi care sunteți singuri, energia vă spune că a venit momentul să fiți optimiști, să ieșiți din casă și să aveți încredere că puteți avea și voi, indiferent de vârstă, un partener alături, pe cineva care să vă iubească, pentru că poate apărea cineva în viața voastră prin intermediul unui grup de oameni, prin intermediul anturajului, dar nu neapărat, nu doar așa. Să nu limităm acest context. Poate fi și prin intermediul locului de muncă sau în rutina ta. Se deblochează ceva în zona relațiilor și este un eveniment extrem de plăcut. 2 de monede. Este o lună de analiză, este o lună în care să puneți în echilibru niște lucruri importante, în unele cazuri de care depinde relația voastră. În alte cazuri să nu mai depindă fericirea voastră sau starea voastră emoțională de celălalt, pentru că suntem diferiți. Pajul de monede. Un început foarte clar, foarte stabil, cu pași mici către un viitor mai bun și mai sigur. Pentru alții dintre voi poate fi o etapă de final, relația voastră să fie ajuns la un sfârșit. Și acum să aveți curaj, să o luați de la început, pe cont propriu, sau să faceți o schimbare, dacă asta este ceea ce vă doriți. Vă susține energia să vă descurcați pe cont propriu. Poate fi o sarcină, poate fi un eveniment extrem de bun, de care copilul vostru are parte sau de care copiii voștri au parte sau de care relația voastră are parte. 3 de cupe. O lună în care vă bucurați, sărbătoriți ceva. O lună în care sunteți invitați la evenimente. O lună în care veți vedea că lucrurile vor sta puțin diferit față de lunile precedente și 7 de bâte din nou. O lună în care trebuie să începeți să faceți niște lucruri utile pentru voi. Să vă doriți să rezolvați niște lucruri, să ieșiți dintr-o etapă de letargie, de apatie. Poate cineva iese din această etapă de letargie. Uite, receptivitate. Intrați în recepție cumva cu cineva. Dacă cineva s-a portat urât cu voi, să vă vedeți de drum. Dacă voi v-ați portat urât cu cineva, o anume persoană vă va atrage atenția. Este o lună de tip remiză. Nu rămâne nimic neachitat. Poate fi și la nivel financiar. Posibilitatea să achitați niște datorii. Se reaprinde magia în relație. Așa cum am zis, parcă vă uniți, vă sudați unii dintre voi mai bine relația, petreceți mai mult timp cu soțul, cu soția sau cu partenerul, partenera de viață. Poate fi și o lună în care se reaprinde cheful de viață, ieșiți la date-uri, ieșiți în oraș, cunoașteți oameni noi. Vă vine pofta de a face lucruri. Emoții și o conexiune sigură și stabilă. Aveți încredere. Cu Saturn și cu Neptun în retrogradare pe casa 8-a în Berbec, aveți încredere. Încredere că există oameni normali în această lume cu care să puteți avea o relație sau încredere în celălalt. Se recuperează încrederea. Iar asta este fantastic. Pe zona planului material, 2 de cupe, 8 de bâte, 7 de cupe și temperanța. Părăsiți o zonă de plictiseală începând cu această lună. Veți vedea că lucrurile devin mai active, poate la locul vostru de muncă, poate vă găsiți un loc de muncă. Și da, spun poate pentru că există predispoziție, nu este bătut în piatră. Aici sunt discuții pentru un contract, sunt discuții pentru o colaborare, se bate palma. Reușiți ceva în această zonă financiară, vedeți? Ceva își revine la normal. După multă confuzie sau după ce ați tot cochetat cu anumite idei, acum veți ști exact ce aveți de făcut. Când Mercur iese din retrogradare în Rac, veți ști exact ce vă doriți, ce vi se potrivește și ce aveți de făcut. Regele de monede. Pentru a dispune de mai mulți bani, pentru a vă recâștiga stabilitatea,
Este o lună mai stabilă, financiar vorbind, 6 de cupe, o lună de revenire, o lună în care vă puteți renegocia salariul, o lună în care aveți parte de o creștere financiară, puteți primi un bonus, puteți discuta despre o promovare, inclusiv unii dintre voi. Este o lună în care bateți palma și veți vedea că până acum ați trăit așa ciclic, când așa, rece, cald. Aceasta este o lună de echilibru. Opt de bâte din nou. Începeți o nouă etapă. Repornește ceva. Profesional, financiar. Iar emoțional, 9 de cupe, 6 de bâte, nebunul și diavolul. Aici este o putere absolută. Diavolul în tarot înseamnă multe lucruri. În esență, el îl reprezintă pe Saturn, Capricornul, managerul firmei, o poziție de putere, o poziție de autoritate. Un început plin de autoritate, de încredere, plin de succes, așa cum v-ați dorit. Pentru alții dintre voi poate fi pasiune, foarte multă pasiune, atracție magnetică, erotism, cu Saturn și cu Neptun în retrogradare pe casa 8-a, care este și casa intimității și a sexualității, poate fi reaprinderea energiei sexuale în acele cazuri în care asta a fost provocarea. Pentru alții dintre voi este exact acea etapă în care să vă eliberați de niște tipare repetitive, ciclice, toxice, de autosabotaj, de niște idei fixe, sau este o lună în care vă puteți calma, vă puteți liniști din punct de vedere emoțional fără să mai fluctuați, când pesimism, când optimism. Intrați într-o sferă de echilibru, viața vi se pare mai normală, sunteți voi mai lucizi, mai calmi, mai echilibrați și de acolo începând vă iese totul așa cum vă doriți. O perioadă de schimbare, moartea, transformarea. Nimic nu rezistă. Tot ceea ce vă doriți vi se poate îndeplini pentru că sunteți irezistibili. 7 de monede. Aveți nevoie doar să vă calculați foarte bine pașii. Nu totul deodată. S-ar putea să fie acest gen de energie în care vreau totul deodată, vreau să se întâmple acum. Capricornul este un semn cardinal, este un semn de pământ, nu este cardinal ca berbecul de foc, ceea ce înseamnă că s-ar putea să fie nevoie să așteptați un pic mai mult, să fiți mai răbdători sau poate să lucrați de 2 ori mai mult la planurile pe care vi le faceți, pe care le aveți, dar succesul este garantat. Și cavalerul de monede. Succesul este garantat. Cu ce puteți voi rămâne din această energie pentru luna iulie? Poți beneficia de tot ceea ce îți dorești, poți să-ți creezi viața pe care ți-o dorești, dar totul se parcurge în etape. Nu grăbi lucrurile, nu te grăbi. Ia lucrurile pas cu pas. Succesul este garantat, dar pas cu pas. Fii responsabil. Și energia generală, un mesaj, un contract, o discuție, ceva ce se clarifică pentru că a venit timpul. Sunteți într-o etapă în care lucrurile încep să se miște în direcția pe care voi ați creat-o, voi ați proiectat-o, voi o doriți. Talismanele. O nouă direcție care vă încântă, care vă hrănește rădăcinile, ceva legat de experiență profesională, ceva legat de trecutul vostru se poate schimba, ceva legat de familia voastră se poate schimba. Suntem cine credem noi că suntem și cu energia din casa a 12 acum sub patronajul lui Jupiter în Leu și sub tranzitul Soarelui în Leu, Soarele este guvernatorul Leului, lucrurile încep să se schimbe în viața voastră și vi se recomandă să nu opuneți rezistență și vi se mai recomandă să nu vă pară rău. Anumite lucruri se dizolvă pentru că altele mai bune să înceapă.
se sparge un tipar, o buclă sau ceva la nivel de rutină se schimbă și este extrem de benefic pentru voi. Este o însănătoșire emoțională, psihică, mentală, la nivel general. Uite, lucrurile intră în armonie. Pentru alții dintre voi niște analize medicale, niște indici sunt buni. Nu mai trebuie să vă zbateți sau să luptați pentru ceea ce este pentru voi un fel de drept cuvenit. Colaborări noi, parteneriate noi, uite, o rezonanță cu cineva. S-ar putea în unele cazuri să aveți o relație de genul eu te iubesc, tu mă iubești, dar momentan ceva ne oprește din a fi împreună. Asta nu înseamnă că nu puteți fi împreună, înseamnă că există niște pași foarte clari, trebuie să fiți responsabili și maturi pentru a putea ieși din contextul actual și ajunge acolo unde vă doriți, adică să fiți împreună. Se poate, uite. Nufărul crește într-un mediu deloc frumos, dar asta nu-i stinge lumina, nu-i stinge frumusețea. Pentru voi se face lumină și iese ceva bun din asta. Și la locul de muncă iese ceva bun din asta. Poate fi mai multă responsabilitate, o lună cu bucurie, la nivel profesional sau o lună în care ori faceți niște lucruri care vă fac plăcere, ori ar trebui să începeți să faceți niște lucruri care vă fac plăcere, pentru că asta vă ajută să creați o stare mai bună, un mediu mai prosper. Inițialele sunt O și B, BU. Un parteneriat, în relația de iubire, lucrurile încep să meargă mai bine. Vă puteți găsi acum un partener de viață, puteți cunoaște pe cineva și este o relație de tip oglindă care vă ajută să vă vindecați foarte mult. Iar alții dintre voi trebuie să lăsați să se elimine ceva, să se dizolve ceva. Este un ciclu, o perioadă în care lucrurile se întâmplă în viața voastră cu sens și să nu vă opuneți. Pentru alții dintre voi, pentru altele dintre voi, uite, pentru doamne, s-ar putea să fie perioada în care corpul feminin trece prin transformări, poate fi o perioadă de perimenopauză, de menopauză, iar aceste lucruri vă spun în felul următor: trebuie să te îngrijești de sănătatea ta, trebuie să ai grijă la suplimente, trebuie să înțelegi că este o nouă etapă din viața ta care implică o nouă rutină. Adică se produc niște schimbări și tu trebuie să-ți susții acum corpul cu ceva în plus. Și pentru alții dintre voi aici, răspunsul este evident. Exact așa. Răspunsul este evident. Doar deschide ochii, pentru că îl știi deja. Eu vă mulțumesc foarte mult. Vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!